Nici măcar ei nu pot să spună că sunt o formulă democratică. Ei zic că nu mai sunt o organizație secretă și că au devenit discretă. Mai să fie. Nu, sunt în continuare o organizație secretă. Lucrurile sunt clare și, din punctul meu de vedere, masoneria în România, cum o fi în altă parte, ne raportăm la Constituțiile din țările respective, dar prin raportare la România, Constituția spune următorul lucru. Articolul 40, alineatul 4. Asociațiile cu caracter secret sunt interzise. Merg pe ideea că ei, vezi, Doamne, au devenit discreți din secreți, ba mai mult, un guvern al României înțesat de masoni, pentru că ăsta e rolul lor până la urmă, ca să ajungă să controleze prin aceste mijloace oculte și guverne, și parlamente, și justiție, și poliție, și jandarmerie, și gardă de la prefectură și orice. Tot ce mișcă, tot ce zboară, tot trebuie să fie controlat de masoneria, adică se poate până și divinitatea. Deci nu există Dumnezeu, există ceva, ziditorul, sau cum îl califică ei. Am aflat însă și să știe că un guvern al României a adoptat o hotărâre prin care masoneriei a fost recunoscut statutul de utilitate publică. Îmi îngădui să spun că este o hotărâre de guvern clar împotriva Constituției și chiar și împotriva legii. Că acum este o batjocoră. Deci oamenii aia de elită, din cultura țării, cred că se întorc în mormânt când citesc, sigur, metaforic vorbind, listele masonilor de astăzi. Este pur și simplu această asociere, cât am perceput eu în masonerie, când văd și eu și să laudă unul și altul, etc., că am clienți, am tot felul de întâlniri în teritoriu și mă întâlnesc cu unul și cu altul și mi se atrage atenția, aveți grijă că ăla e mason, e mare în grad, etc., eu percep că este un paravan la șmecherii, această masonerie. De fapt, este un paravan la mafii, la asocieri, până la urmă. Dacă este să căutăm crima organizată, ea este foarte bine așezată în aceste structuri masonice. Și acum dați-mi voie să vă fac următorul raționament, mergând pe ideea că nu intră masoneria în categoria organizațiilor secrete. Bun, o fi ea discretă, dar este anticonstituțională chiar și așa fiind. Pentru că tot un text de Constituție spune următorul lucru, tot la 40. Alineatul 2 spune așa, în primul rând, haideți să vedem alineatul 1. Alineatul 1 spune că cetățenii se pot asocia liber în partide politice, în sindicate, în patronate și în alte forme de asociere. În alte forme, vezi, Doamne, ar intra și masoneria. Bun. Dar în alineatul 2 se spune următorul lucru. Partidele sau organizațiile, deci n-am spus de care, organizațiile în general, care, prin scopurile ori prin activitatea lor, militează împotriva pluralismului politic. Odată ce nu acceptă până la urmă că parlamentele sunt create pe jocul politic și vor să controleze parlamente și guverne, clar că militează împotriva pluralismului politic. Apoi, a principiilor statului de drept, ori a suveranității. Haideți să vedem, de unde încep principiile statului de drept? Păi principiile statului de drept în Constituție încep cu articolul 1. Ce se spune în articolul 1? Că România este stat de drept democratic și social în care și urmează o ierarhizare a valorilor supreme și garantate de Constituția României. Prima valoare care este garantată este demnitatea omului. A doua, drepturile și libertățile. A treia, libera dezvoltare a personalității umane. Cum este posibil, pe baza acestei legi fundamentale a României, să promovăm asemenea aberații inchizitoriale? Deci este o reminiscență a Evului Mediu, care, sigur, într-un fel s-a menținut și în dreptul modern. Asta legat de structurile ei și de cât am perceput eu din ceea ce am citit, că înseamnă această masonerie. Vreau să știu și eu, ca profesor de drept public, ca om care vrea să fie liber, cum anume o organizație în care se promovează niște ritualuri, niște aberații până la urmă
și care nu are niciun fel de legătură cu libera dezvoltare a personalității, ba dimpotrivă, că toată lumea știe că din masonerie ești numai cu picioarele înainte. Unde e libera dezvoltare a personalității? Așa zisa intrare în adormire, cum se spune în seară, înseamnă intrare în adormire până la urmă. Adică te adormi ei, au grijă ei până la urmă să facă această adormire. Deci, cu alte cuvinte, sunt în afara Constituției, sunt în afara spiritului democratic, sunt în afara valorilor care înalță ființa umană. Ființa umană trebuie să se dezvolte în spiritul a ceea ce ne înalță ca oameni. A merge pe acele ritualuri care până la urmă ne coboară, ne duc în catacombe și ne îndepărtează de divinitate. De fapt, trebuie să ne raportăm foarte simplu la ceea ce a spus Kant, la legea morală în noi și la cerul înstelat deasupra noastră. Deci nu promovează așa ceva masoneria.